Israelul a fost învins, o înfrângere totală. Obiectivele războiului nu vor fi atinse, ostaticii nu vor fi returnați prin presiunea militară, securitatea nu va fi restabilită și ostracismul internațional al Israelului nu se va termina. Are oare dreptate? 26 mai 2024. Primul atac major cu rachete al organizației teroriste Hamas asupra Israelului după 6 luni de conflict intens. Vizată a fost chiar capitala Tel Aviv. Nimeni nu se mai aștepta ca după atâtea luni de la invazia fâșiei Gaza, Hamasul să mai aibă resurse pentru a ataca cu rachete Israelul. Pe 11 aprilie, același jurnalist spunea: fiecare întreprindere militară trebuie să aibă o ieșire diplomatică. Acțiunea militară ar trebui să conducă la o realitate diplomatică mai bună. Dar acum Israelul nu are ieșire diplomatică. Astfel, parcă pentru a-i da dreptate, situația complexă din conflictul palestinian, ca și presiunea opiniei internaționale cu privire la situația din zonă, a determinat Israelul să relanseze săptămâna aceasta negocieri în vederea eliberării ostaticilor ținuți în fâșia Gaza, potrivit unui oficial israelian în urma unui acord stabilit între Mossad, CIA și Qatar. Israelul se confruntă cu o situație pe care liderii lui nu au prevăzut-o la începutul acțiunii din Gaza, atunci când au pregătit planurile de răzbunare a celor peste 1200 de victime lăsate în urmă de Hamas. Totul trebuia să se termine repede, ca și faimosul război de 7 zile. Dar, din 7 octombrie 2023 și până acum au trecut mai bine de 6 luni, iar conflictul degenerează, punând Israelul într-o poziție ingrată în opinia internațională. Lideri europeni din cel puțin 3 state au anunțat că vor recunoaște statul palestinian. Tratatele de pace cu mai multe țări arabe au fost aruncate în aer. ONU anunță noi rezoluții de acuzare a invadării Gazei de către evrei. Curtea Internațională vrea să deschidă o acțiune judiciară împotriva liderilor evrei. Campusurile universitare internaționale au devenit centre ale unui protest, tot mai răspândit, împotriva invaziei israeliene, iar prietenii devin tot mai puțini și în imposibilitatea de a mai susține Israelul pe plan internațional. Aceasta este o lovitură catastrofală pentru imaginea internațională a Israelului, iar efectele pe termen lung nici măcar nu pot fi evaluate acum. Toată simpatia de care Israelul a beneficiat în data de 7 octombrie s-a spulberat. Intervenția total supradimensionată, distrugerile uriașe de instituții civile și locuințe, numărul deceselor infantile, foametea și criza umanitară au rescris o realitate inimaginabilă. Lumea s-a întors cu fața spre Palestina și palestinieni. Recuperarea ostaticilor nu era un lucru perfect legitim? Cu siguranță. Pe ce cale? Aici opiniile diferă. Pe calea forței? Pe calea diplomației? Răzbunarea a fost, mai mult ca sigur, o uriașă eroare de calcul. De aceea, jurnalistul evreu spune că Israelul a pierdut nu doar războiul, ci inclusiv imaginea mesianică echilibrată într-o zonă atât de turbulentă. Cartea de căpătâi a civilizației ebraice specificase: răzbunarea este a Domnului. Noul Testament păstrase de asemenea linia: răzbunarea este a mea, eu voi răsplăti. Aceste sfaturi inspirate pot însemna foarte bine că, înainte de acțiuni violente cu rezultate incerte, căutarea unor soluții mai aproape de principiile lui Dumnezeu reprezintă o datorie sacră. Chiar ziaristul Chaim Levinson spune: am fi putut crea o alternativă viabilă la Hamas în Gaza cu intenții bune de a realiza reconstrucția cu sprijin global și arab alături de autoritatea palestiniană. În loc de război, după 6 luni, s-ar putea să fie existat deja primele semne de guvernare independentă Gaza. În fiecare zi și în fiecare minut s-ar fi putut lua decizii mai bune. Așa ar fi putut să fie. Ca și Levinson, ne întrebăm: răzbunare și agresivitate sau soluții diplomatice? Extrem de util ar putea fi înțelegerea conceptului diplomație din punctul de vedere al Scripturii. Te-ar interesa? Dacă da, urmărește materialul Top 7 lucruri din Biblie despre diplomație de la Opinia Production.